experiența care i-a făcut non-publicul. Da, mă bucur. Mă bucur că e. Sigur o să fie la fel și aici, că nu. Ești ok cu stomacul sau altceva? Da, n-am treabă. Dacă simți că ți-ai rău ceva, poți să nu bați la un picior, că pe gură ți-e greu să spui chestii. N-am gândit să vă țin. Mă stau așa. E manuală, ți-e greu. Da, fix la ce. Tot așa viteza asta am prins și eu, când ia pe autostradă odată. De curva asta cu 60. Da, bine, dar păi n-ai, mașina ei. Aici e ceva parcare? Da, se poate opri, deci puteam să intrăm în ea și să stăm acolo. Și intri pe trac, cum ar veni. Da, da, te dai un bilet. Ah, ok. E biletul tău, că intrarea și ieșirea făcând tura până la capăt. Albă. Erau doi care s-au învârtit la trecută. Dacă i-ați prins și voi. Deci era fix unul după. Că l-au ridicat sau? Da, sunt doi, da. Era unul cu un Porsche acolo lateral și unul cu un BMW. BMW-ul de Anglia pe dreapta și Porsche ăla alb. Da, cred că îl ridică. Ce praful ăla de care ziceai tu? Da. A suferit praful ăla, ziceai pe el. N-ai aderență deloc cu el. BMW-ul e mai în față. Simte mașina asta, zici că e lipită de asfalt. Așa mi se pare, nu știu, parcă e. Și să te urci în Porsche să vezi că se schimbă toată liga cu totul. Nu, bine, acolo, cred că e altă mâncare. Aici era la BMW-ul, da, aici pe lateral, cred că l-au scos pe aici. Știam doar Polestar 2 și 3, ăsta este următorul. Urmează să vină aia cu BYD-ul. Hai, scoate-ți. Hai, mă scot un pic acum, dacă am simțit că mă ține bine ăsta să nu fac vreo... Face asta, ieșirea asta mai rapidă. Masă. Concentrat, eram uitat să apăs pe rec. Mă uitam numai la drum. Uitai în ecran, mă uitam la drum, stai. Hai în drumul. Telefonul ți-a numai așa. Și asta e curba asta, cred că e pe greșit și pe mult că e așa agresivă, parcă dintr-o dată. Nu știu șoferul. Asta e interesant, că pe la și intră așa aici e full gaz. Și aici vine asta scurtă. Cel mai lent, am ce pierdă. Și vede că îl cunoști. E de rost.
fost și eu, cred că mai zis de toată lumea, zice că băi, circuitul drept. Nu m-am gândit că bă, poate să fie prin circuit așa urcări și coborâri de chiar par foarte pronunțate, să zic așa. Stația motor, pare lovit. Clio. Ce asta nu place să stii. De asta am fost aici și data trecută. Da? Da. Noi nu l-am prins. Cred că cred că nu mai mergea, că de lovit nu-i lovit. Găurile astea pentru poze, poți să te faci poze. Da, și să știi că la pasul în jurul lui e foarte mișto. Când erau antrenamente pentru cursă de 24 de ore, am luat-o la pasul cu fiica mea și am mers. Te plimbi, mai vezi una, mai... Vreo 3 ore întregi de plimbare. Aici cred că la coborârea care v-au obolit-o. De aici majoritatea asta. Și între asta și aia următoarea acolo se poate merge iar. Deci parchezi aici și poți să te duci pe jos dincolo. E prin pădurice. Hai mă, depășiți-l pe ăla. Că ăla stă. E indicator. Nu, la indicator aici. Da, îți bagă și sistemul de dreapta, că de aici probabil e ceva. Uite, mai e încă unul acolo, deci ceva pe stânga a intrat. La parapet, l-a marcat acum cu verde. O mașină de închiriat, ați venit. Deci te închiriază pentru oameni sau închiriază și te duc în dreapta? Nu închiriază și tu e șoferul. Ah, ok. Pleci pe ea. Cercetătură stă cu tine când îți dai mașina prea scumpă. Aha. Să vadă cum te duci cu ea. Da. Fotografie și toată ziua asta aici. Bă, dar știi câte o poză? Mă gândesc că... 10 și 15 euro o fotografie. 10 și 10 e diferit. Ia pe ăsta. Da. Nici nu știu ce vrea să facă. Ăsta e diesel. Ăsta e diesel acum, da? Nu e benzină. Așa o dat cu fum pe benzină. M-am gândit că așa scoate fumul, zic că bă, e diesel acum, e și fum într-o dată. Cineva pe linia dreaptă aici. Deci e incredibil. Că a pus galbena cu port. Fix aici la... Aici. Nu văd mașina, dar galben era. Poate vă să-i dea... Uite, e una acolo pe dreapta. Ah, da. Cu avaria pus. Pe final mai avea... Dar și că dacă nu îi dai la gheie și pleacă pe rost de